În cadrul sistemului de supraveghere de rutină a infecțiilor respiratorii și a gripei, Institutul Cantacuzino a confirmat diagnosticul de gripă AH1 pentru două persoane adulte. Pacienții cu vârsta de 23 și 53 de ani s-au internat pe secția de boli infecțioase a Spitalului Județean de Urgență Târgoviște, unde au primit tratament de specialitate. Sunt persoane care nu s-au vaccinat antigripal, dat fiind contextul epidemiologic actual și ținând cont de fluctuațiile de temperatură, DSP Dâmbovița face următoarele recomandări pentru evitarea unor astfel de îmbolnăviri: evitarea staționării în frig timp îndelungat, evitarea pe cât posibil a locurilor cu aglomerație urbană, evitarea intrării în contact cu persoane bolnave, evitarea automedicației, intensificarea regulilor de igienă personală și colectivă, triajul epidemiologic la intrarea în colectivitate. În cazul apariției unei boli respiratorii, trebuie să aveți în vedere următoarele măsuri: izolarea la domiciliu a bolnavului, purtarea de mască de protecție care să acopere nasul și gura, contactarea imediată a medicului de familie sau a unui specialist din secția boli infecțioase. Campania de vaccinare antigripală gratuită a persoanelor cu risc mare de a contacta boala este în derulare, iar pentru sezonul 2015-2016 Direcției de Sănătate Publică Dâmbovița i-au fost repartizate 21.020 de doze de vaccin antigripal, din care au fost imunizate 17.652 de persoane.